by their board members or by their executives, because they create something out of nothing. Okay, so we are just behind the scenes helping to do it. So here are 6 simple tips that you can take and add to the magic system. The first, don't pose any negative term concept to your learning system. It's not a testing system. It's not a pen testing. It's not a phishing test. Use a positive language. It's a learning program. Once you are dealing with learning, you need to allow your employees to do mistakes, like your kids. Kids are doing mistakes. They are not stupid. They are not the weakest link. These are all bad cultural terms. So do this switch and you get magic. Change the language, but change deeply the culture, and you'll see it works. One hint about how we do the magic. For each customer, we have his profile as a company. It's not a personal profile. We are not profiling anyone. It's against GDPR. But each customer has a profile. So, for instance, we know from the research that we did in our agency a couple of years ago that a public company, a company that is traded in the stock exchange, is being attacked before the quarterly reports, the publication of the quarterly reports, is being attacked twice than the standard rate. So we have a magic button that accelerates the simulation pace only for those 2 weeks before the quarter ends. Technically, it's very simple, but the idea to connect the profile of the company, whether it's traded or not, allows us to know which button to touch. Okay? And again, think about a scalable machine, so it's all done automatically. So we're using a very smart technology based on machine learning, basically to decide which content should be delivered to which employee, in which department, in which location, in which organization. We're doing it constantly on millions of employees on a monthly basis. Oops, sorry. I ran into... Okay, so these are a couple of magic that are already embedded in the system. So technically, we know how to define between a sandbox that is trained to click on URLs rather than a human being. So the clickbot detection is a magic that we already created, and we cannot blame anyone for clicking when it was a bot and not a human being. But I want just to focus on the last one. For anyone who is running a training program, he needs, at the end of the day, to report to someone. So we created a ready-made PowerPoint that is downloadable automatically with all the results of each of our customers in any language. So here is just an example of one of our banks in Spain, and it's all real data, anonymized, but real data. So you can see here what we did in the previous quarter, in Q2. The bank has 37,000 employees,
We are teaching them in 2 languages, both Spanish and Portuguese. Only 36 new employees. New employees are a risk. They are not in good shape. They are not well trained. So think about the effort that you have. Only 1% of the employees is new, and you need to touch them differently. It's all done automatically. What we have achieved with the bank, different KPIs, they are all improving, not all of them. If we are not improving, is it a problem? No. It's not a problem, because in a training, in a learning process, you can improve and you can go down. Why? We're all human beings. Do you imagine me with this belly today running a marathon? I did 5 of them. But since I don't practice anymore, I'm not in good shape. So all these data, all these KPIs that you can see here are executed automatically and derived into an automated presentation that is ready-made, branded, and can be used in 4 seconds. So if you like the idea of turning your security teams into magicians and creating wonders out of the unliked awareness training programs, come and meet us. We're just outside. Thank you very much. Thank you. Dacă sunt întrebări, nu? Atunci mergem mai departe. Îl invit pe Alexandru Luca, Mobile Division Manager la CerSign, să ne prezinte un pic cum sau ce soluții avem pentru protecția device-urilor mobile și a datelor în contextul NIS2. Alex, te rog. Bună ziua! În primul rând, cred că mulți dintre dumneavoastră deja mă știți cum arăt și probabil că știți și numele meu, pentru că n-am mai văzut de ceva timp. Și cred că o perioadă destul de lungă am vorbit despre mobilitate. În variante forme, de la management centralizat, până la partea de EDR avansat cu machine learning, până la lucruri chiar complicate pe care ne-a făcut plăcerea de fiecare dată să le demonstrăm live. Nu PowerPoint-uri, nu filmulețe înregistrate sau scenarii pregătite în avans. Asta înseamnă că ne-am antrenat suficient de bine în ideea de a putea aborda scenarii diferite de business, cerințe diferite de business și respectiv de securitate și de a întâlni, practic, zona de convergență între ceea ce există și standarde, astfel încât să se realizeze acea conformare. Bineînțeles că aș vrea să fac o mică recapitulare despre CerSign, pentru că, ok, toată lumea știe de CerSign din perspectiva semnăturii electronice, din perspectiva sau serviciilor de încredere, cum spunem noi și terminologia corectă, din perspectiva serviciilor oferite pe zona de arhivare, fie că vorbim de zona fizică sau fie că vorbim de zona de online, fie că vorbim despre business-ul nostru internațional pe zona de carduri sau tehnologii de cyber security, dar trebuie să ne uităm practic că noi am pornit în urmă cu 20 de ani pe tehnologii de PKI și că am devenit un nume românesc care rulează în toate sistemele de operare și toate browserurile din lumea asta. Da, deci CerSign este acolo și dacă acel root emite un certificat, este by default trusted. Fie că avem usage de certificat pentru semnarea unui document,
sau pentru semnarea unui mail sau unei facturi pe care o transmitem către un client, fie că vorbim de un certificat care validează o autentificare, noi suntem acolo. Pe de altă parte, focusul nostru, pentru că în momentul în care eu m-am angajat acum aproape 10 ani în CareSign, mi-a plăcut că era o companie foarte focusată în zona tehnică. Mai puține valențe în zona comercială, marketing, dar foarte tehnică. Și am avut foarte multe lucruri de învățat și am fost surprins că după 10 ani încă nu m-am plictisit. Și încă mai am foarte multe lucruri de învățat de la colegii mei. Lucru care este cumva certificat prin faptul că avem 2 produse certificate la nivel NATO Information Assurance Product Catalog, da? Și asta se aplică la nivel global. De asemenea, avem certificări pentru servicii de tip CERT și nu în ultimul rând, ultima linie este la final trecută acolo, poate cu puțină însemnătate, dar suntem membri în niște consorții care practic sunt niște consorții care elaborează documentația care ulterior va face obiectul definirii unor standarde. Nu o să intru în numere, dar pe an ce trece nu ne ducem în jos, ci mergem ușor în sus, ușor și sigur, și încercăm să aducem din ce în ce mai multă valoare adăugată pe mai multe paliere de servicii și soluții pe care le propunem clienților noștri. Pe lângă faptul că toată activitatea CareSign și toți colegii din CareSign reprezintă o piesă din puzzle vis-a-vis de numere, eu mă uit la ultima, din dreapta de tot. 2 milioane de euro investiții în cercetare-dezvoltare anual. Nu știu dacă e mult sau puțin, dar pentru o companie care investește 10% din cifra de afaceri în zona asta, eu consider că este semnificativ de mult. Și asta, practic, ne ajută să menținem ceea ce am spus puțin mai devreme, trendul nostru ascendent. Pentru a putea fi mai aproape de clienții noștri, avem și branch-uri regionale, deci nu numai în București, dar și în Constanța, Timișoara, Cluj, Iași. Așa că de acolo am încercat cumva să fim mai aproape în zona de consultanță, în zona de oferirea unor servicii sau de suport clienților noștri. Când vorbim despre mediul internațional, nu știu dacă știți, dar zonele astea cu roșu pe care le-am marcat aici sunt practic proiecte implementate cu succes la clienți. Unele dintre ele sunt noi, altele sunt mai vechi, dar încă active. Bun. Din punct de vedere al validării companiei, în partea din stânga, vedeți certificările pe care compania CareSign le deține. Pentru că știu că în anumite situații, când îți alegi un anumit furnizor, trebuie să te asiguri că deține respectivele certificări. Este ca un fel de checklist într-o, să zicem, poziție de selecție a unui furnizor, da? Și aceste certificări pe care le menținem la nivelul companiei, practic, ne atestă nivelul companiei și respectiv capabilitățile pe care noi le putem furniza. Și în sfârșit am ajuns la prezentarea mea. Manage and Secure Devices și datele asociate în contextul directivei NIS 2. Cât de mulți dintre dumneavoastră sunteți familiari cu NIS 2? Ce înseamnă NIS 2? Ridicați mâna dacă... Ok. Bun. Câți dintre dumneavoastră sunteți foarte familiari cu ce reprezintă NIS 1 sau legea 362? Ok. Și să știți că nu greșiți. Dar o să vă povestesc un pic, și de ce nu greșiți, vedeți în următorul slide. Aici o să vă povestesc un pic zonele de întrepătrundere și practic NIS 2 asimilează și NIS 1. Deci asta s-a întâmplat undeva în 2018, prin implementarea directivei NIS 1 și, crearea cadrului legal național pentru aplicabilitatea directivei la nivel național. Dar ce vedem în NIS 2, cred că jumătate, dacă nu mai mult, și nu vreau să exagerez, din business-ul din România. Uitați-vă la verticale.
Uitați-vă la magazine online, la marketplace-uri, uitați-vă la firme de curierat, servicii poștale. Dacă ne uităm la producători, manufacturing, distribution, da? Deci sunt foarte multe entități din România care vor trebui în următoarea perioadă de timp să se conformeze legislației în vigoare. Și unde vine provocarea cea mai mare? Aceste companii nu au o strategie de securitate, nu au resurse în zona de IT. În general, IT-ul, în companii medii definite, undeva la 250 de endpoint-uri de directivă, în general, echipa de IT e maxim de 4-5 oameni care le fac cam pe toate. Și ar trebui să le știe pe toate și lucrurile să se întâmple fără a fi probleme de securitate. Lucru care, pe de altă parte, din directiva NIS, nu te lasă să ai dublu rol, să fii și IT, și security, eventual auditor, all in one. Da? Trebuie să le separi. Și atunci, acești clienți cu siguranță au două variante. Fie își creează intern competențele necesare și achiziționează tehnologii pentru a se putea asigura de nivelul de securitate necesar conformării cu prevederile legale, sau varianta a doua, să externalizeze lucrul ăsta către companii care pot furniza astfel de servicii. Și pentru că n-ați ridicat foarte multe mâini în sală, este un adevăr. Asta este rata de maturitate. Asta e realitatea, dincolo de prezentări pompoase de PowerPoint sau știu eu. Da? Și este o sursă oficială, de asta am și pus-o aici, în prezentare, când o să primiți prezentarea, dați click și vedeți toate detaliile pe acest raport, deci care sunt criteriile. Da? Deci, rata de adopție la nivel european și de implementarea directivelor prin legislație națională și nivelul de eficiență asociat. Și dacă luăm în calcul NIS 1 și ajungem la NIS 2, vedem că România, la nivel de maturitate, este 1. Foarte la început. Acum, vis-a-vis de abordarea noastră. Întotdeauna când se pune problema de standardizare, de un nivel heterogen, de asigurarea funcționalității și securității unui sistem informatic, bineînțeles că trebuie să pleci de la mai multe paliere. E un domeniu foarte vast, în funcție și de complexitatea activității unui anumit client, a unei anumite organizații sau companii. Dar, dacă ne uităm simplist, avem zona de IT și de infrastructură. Avem zona de cyber security, cu soluții, cu sisteme de SOAR, cu orchestratoare, etc., etc. Și avem zona de endpoint-uri, cum le denumim noi, adică endpoint-uri care procesează informații. Nu trebuie să fie neapărat mobile, cum am obișnuit să vă povestesc până acum. Pot fi și laptopuri, pot fi și servere, etc. Și undeva mai avem și o zonă de service management. Bine, service management care intră cumva în completare cu partea de GRC. Da? Governance of Risk and Compliance. Da? Și atunci, NIS 2 este undeva la intersecția acestor cercuri. Da? Acolo e pilonul principal. Deci cât o parte din fiecare. Și pentru că povestea este foarte lungă, n-am decât 15-20 de minute conform calendarului de timp asociat, aș vrea să mă focusez un pic pe zona de protect, dar nu vreau să omit partea de identify și respectiv detect and respond, pentru că noi, deși povestea e lungă, ne-am gândit-o să o structurăm în 3 pași. În primul rând, în primul pas, trebuie să faci un pic de igienă la nivelul infrastructurii pe care tu o deții și aici cu siguranță ai nevoie de tool-uri de asset inventory, asset management, trebuie să ai niște proceduri de lucru in place din punct de vedere al gestiunii zonei de securitate și procese de lucru asociate și, bineînțeles, să ai o abordare holistică, să zic așa, nu știu că este holistic în limba română, dar o abordare, să zic, omogenă, unitară cu privire la managementul vulnerabilităților la nivel de suprafață de atac. Asta dacă ne gândim la zona de identify. Deci, prima dată trebuie să știi ce ai în curte. După care, trebuie să te gândești cum poți să le protejezi. Și atunci ai nevoie, da, de tool-uri sau de tehnologii care să-ți asigure tot life cycle-ul. Și dacă se poate, și acum mă refer la cei de la IT, câți din IT sunt în sală? Ridicați o mână. Nu, foarte mulți. Ok. Cam câte console aveți de accesat pentru a monitoriza procese? Mai mult de 10, ridicați mâna. Ok.
Mai puțin de 5? Ridicați mâna. N-aveți? Și între 5 și 10? Ok, super. Și cam cât timp petreceți în fiecare? O jumătate de oră, o oră? Aveți, să zic, planificate anumite activități de monitorizare când întâlna, când în cealaltă. Bun. Asta înseamnă că nu există integrări și înseamnă că avem un subiect de discuție. Pentru că integrările duc în zona de automatizare și de eficientizare și nu în ultimul rând, în zona de corelare a informațiilor, da? Și dacă informațiile sunt corelate automat, se poate aloca și un sistem de scoring automat. Și de aici mai departe mergem în discuția de detect and respond. Unified Endpoint Management, cum spuneam, de câțiva ani încoace, nu înseamnă numai zona de mobilitate. Și dacă acum câțiva ani de zile spuneam, scoatem un dispozitiv din cutie, îl conectăm la serviciul de date și este automat configurat, ranforsate politici de securitate, configurate aplicații, absolut tot, inclusiv content, nu este vorba numai despre mobile, este vorba și de stațiile de lucru. Vorbim de laptopuri cu sisteme de operare Microsoft, cu sistem de operare macOS, da? Și bineînțeles că noi vrem să automatizăm aceste procese și preocuparea noastră, aș vrea să fiu onest să vă spun, a devenit din ce în ce mai focusată, începând cu pandemia, când practic nu puteai să configurezi, având lucruri de la distanță, niște calculatoare care ajungeau într-o altă locație și după aceea să trimiți la angajatul tău acasă calculatorul configurat. Și atunci cel mai simplu mecanism era, ok, vreau să știu identitatea hardware a dispozitivului, pun firma de curierat, o livrează direct la adresă, instruiesc telefonic sau printr-un alt canal, da, userul cu minim 3 pași pe care are de făcut și acel asset ajunge automat onboarded, bineînțeles, cu criterii de securitate îndeplinite, onboarded în tehnologiile de Unified Endpoint Management. Compliance Management, bun, Compliance Management, când spunem conformitate, bun, ca să spui conformitate trebuie să te raportezi la identificarea unor parametri de risc. Și spui, dacă acești parametri de risc nu sunt întâlniți, da, nivelul de conformitate este îndeplinit. Dacă schimbi shed, nu mai e conform. Da? Deci asta este o regulă principală, dar trebuie să avem în vedere că aceste tool-uri de compliance management nu pot viza insule. Adică discutăm doar despre stațiile de lucru, discutăm despre mașini virtuale, vorbim despre servere în sine sau mobile. Și din păcate nu prea există foarte mulți furnizori în piață care să-ți asigure cross-OSs, zona asta de identificare de tip XDR, cross-OSs și, bineînțeles, cu integrări în zona de compliance management și automatizarea proceselor în situația în care se identifică un risc de conformitate. Da? Ok, eu îl identific, așa, bun, și ce fac mai departe? Trebuie să aplice automat o contramăsură. Și ajungem iarăși în detect and response. The patch management. Patch management, asta cred că nu este noutate, cred că cu toții aveți astfel de tehnologii în place, dar patch-urile de securitate trebuie să lucreze împreună cu o tehnologie de vulnerability management, da? O tehnologie care să poată identifica în timp real vulnerabilitățile existente la nivel de sisteme de operare sau echipamente de rețea și, bineînțeles, să poată fi integrată nativ cu o soluție de patch management pentru a putea automatiza acest proces de patching. Din punct de vedere conceptual marketing, chestia asta sună foarte bine. Din punct de vedere faptic, aș avea niște rezerve. Nu întotdeauna ultimele patch-uri vor produce 100% efectul scontat, s-ar putea să mai apară și niște probleme și atunci trebuie să avem o mică analiză de tip staging, pre-production, production, în momentul în care facem update-urile pe patch-urile de securitate pe care intenționăm să le aplicăm. Application control. Câți dintre dumneavoastră, la nivel bancar, folosiți tool-uri pentru controlul aplicațiilor pe care userii dumneavoastră le folosesc? Ridicați-o mână. O singură mână. Două. Ok. E foarte important și acest lucru, pentru că, hai să o luăm altfel,
Câți dintre dumneavoastră, în momentul în care vi s-a furnizat o tehnologie software, a solicitat un security code review din punct de vedere al codului sursă aferent aplicației care urmează să se implementeze la nivelul băncii dumneavoastră? Și hai să vorbim inclusiv despre mobile. Doar o singură mână. Check bank. Ok. Deci, de aici foarte multe riscuri. De ce? Pentru că dacă vorbim de aplicații de mobile banking și colegul meu, Ionuț, a spus puțin mai devreme ideea de buletin electronic care vizează tot mobile, da? Trebuie să ne gândim la faptul că atunci când discutăm despre mobilitate, discutăm de sisteme de operare cu versiuni diferite, cu vulnerabilități foarte multe. O să vă pot prezenta, dacă aveți interesul și disponibilitatea după această prezentare la butul CertSign, să vă arăt cum arată un sistem de operare iOS și Android, ultima versiune din punct de vedere vulnerabilități, dacă vreți să vedeți cam care este ratingul de securitate conform standardelor în vigoare din punct de vedere standarde, atenție, OWASP, GDPR, etc., și risc pentru acele aplicații și, bineînțeles, către ce endpoint-uri ar putea transmite informațiile dumneavoastră cu caracter personal. Vorbim de WhatsApp, vorbim de Telegram, vorbim de multe lucruri, dar vi le arăt atunci, n-aș vrea să monopolizez discuția acum. Mai departe, după Application Control, discutăm de zona de Privilege Management. Deja când vorbim despre privilegii, cred că aici lucrurile sunt relativ și destul de clare pentru toată lumea, așa că nu o să insist. Zero Trust Access, și aici avem partenerii noștri Forti, care vor intra mult mai mult în detalii, nu numai în partea de Zero Trust Network Access, dar și în zona probabil de CM și SOAR, furnizată de către dânsii. Discutăm de mecanisme de full device sau system reset. Dacă vorbim despre dispozitive mobile, ok, putem lua în calcul full system reset. Dacă vorbim despre laptopuri, sunt anumite limitări, dar și acolo am putea să ștergem datele de pe dispozitivele respective și nu în ultimul rând partea de Zero Sign-On. Zero Sign-On, dar care trebuie să stea pe un pilon de cel puțin de multifactor authentication și dacă s-ar putea în doi recomandați la mai mult spre 3 factori de autentificare. Ar fi practic credențialul, un certificat digital și respectiv un one-time password. Dacă îl avem la 3 nivele, asta recomandăm, minimul ar fi 2. Bun, Risk-Based Vulnerability Management. Aici nu se intru în foarte multe detalii, dar cred că lucrurile sunt relativ clare. Trebuie să ai un sistem de management al vulnerabilităților și ca să poți să faci un management al vulnerabilităților, cu siguranță trebuie să ai niște data repositories pentru soluțiile dacă sunt soluții pe care le ai in-house, dacă sunt soluții cloud-based, lucrurile stau ușor diferit, dar ar trebui să ai posibilitatea să scanezi infrastructura de rețea pe care o ai și să poți identifica security posture vis-a-vis de zona de vulnerabilitate a echipamentelor pe care le ai în rețea. De asemenea, când vorbim de risk-based vulnerability management, bun, s-au identificat, cum spuneam, anumite riscuri. Ce avem? În dreapta avem IT-ul, în stânga avem cyber-ul. Cyber-ul nu poate aplica contramăsurile, pentru că contramăsurile trebuie să le aplice IT-ul, da? Deci partea de cyber identifică și raportează. Și atunci, zona asta de proceduri de lucru între cele două echipe, de cyber și respectiv IT, ar trebui să spargă aceste silozuri unde informația este identificată în timp real și raportată. Și, bineînțeles, sisteme deschise prin care să putem agrega zona asta de security tools la nivel de infrastructură. Și bine, e o discuție foarte largă. Uite, un exemplu foarte simplu. Ați avut o imprimantă de birou, nu știu, ați băgat-o undeva într-un spațiu de depozitare. Da, și la un moment dat cineva vine și are cea imprimantă și vrea să o pună în funcțiune. Da? Bun. Între timp ați implementat un sistem recomandat de CertSign de Network Access Control și bineînțeles că în momentul în care angajatul a băgat cablul de rețea, ok, a avut link act, ok, bun, a fost identificat automat, soluția de Network Access Control a introdus-o într-o zonă izolată, pentru că acel MAC nu exista
declara la nivelul platformei și avea mecanism de autoprotecție de a izola instant acel echipament. Și aici ne gândim după aia la dispozitive mobile și la rețelele Wi-Fi pe care le utilizați. Câți dintre dumneavoastră utilizați cel puțin 2 factori de autentificare pe rețele Wi-Fi? Pe rețele Wi-Fi. Aveți numai unul singur. Credențiale de AD sau VPA2. There you go. Și atunci, în momentul în care pe rețeaua mea Wi-Fi se identifică anumite echipamente care n-au ce să caute rețeaua mea Wi-Fi, ar trebui să le pot izola automat. Deci, discuția de Network Access Control poate purta foarte multe valențe în funcție de contextul și cerințele fiecărui client în parte, iar pentru asta putem să avem o discuție separată. Bineînțeles, tool-uri specializate pe zona de măsurare a riscurilor informatice și, nu în ultimul rând, ce spuneam mai devreme, partea de automatizare a proceselor. De curând am reușit să stabilim parteneriate noi. O să le vedeți foarte probabil în perioada următoare promovate pe mai multe canale, dar am ales cu foarte mare grijă anumiți parteneri în portofoliul nostru, parteneri precum CyberReady, parteneri precum Acronis, Forti, iar aici, în zona de External Attack Surface Management, aș vrea să fac o mică referință către tehnologii, deși nu este directă, dar referință către tehnologii de threat intelligence. Și aici avem un parteneriat nou, care cel puțin pe mine m-a surprins vis-a-vis de zona de offerings. Pentru că atâta timp cât vorbim în threat intelligence, nu vorbesc de un modul al unei suite de aplicații furnizate de către un producător, vorbiți de un serviciu externalizat de artificial intelligence, de threat intelligence based on artificial intelligence, care mapează zona de dark web și va duce datele și rapoarte din dark web. Și atenție, tehnologia asta are capabilități de escalare, de acces în comunități, de privilegii pentru acces în comunități private din dark web, știe să facă parsarea metadatelor și datelor din rețele de comunicare de tip Telegram și să ajungă până la nivelul de detaliu în care îți poate recunoaște anumite informații dintr-o fotografie. Iar chestiile astea ți le poate raporta. Și de aici mai departe, dacă ai anumite suspiciuni, un anumit trafic, m-a spus puțin mai devreme, atacurile cibernetice se lansează în general în weekend, viteza de răspuns nu este atât de bună și poate, Doamne ferește, să ajunge în situația în care apare un breach și o scurgere de informații, vei putea identifica rapid ce există în dark web despre tine. Asta ar fi o parte. Iar a doua parte, toate prezentările pe care cred că le-ați văzut în ultima perioadă și să le mai vedeți și în perioada următoare, au în spate Machine Learning AI. Machine Learning-ul, ca să poată deveni eficient, are nevoie de surse, de informații, ca să se antreneze, să devină din ce în ce mai performant. Iar aceste tehnologii de threat intelligence știu să aducă feed-uri cu date structurate din dark web, da, la nivel de secvențe de cod și pot antrena tehnologiile care au machine learning și pe care le utilizați astfel încât să puteți identifica în timp real atacuri de tip zero day. Da. Eu vorbesc foarte mult, îmi faceți semn dacă trebuie să mă opresc. Ok. Așa. Chair sign offerings. Cum spuneam, și asta mi-a fost foarte greu. Zona de management, în general, m-a rugat să fac niște pachete și ca să poți să faci niște pachete trebuie să gândești, să ai o viziune unitară. Ce tipuri de pachete ai putea să furnizezi atâta timp cât s-ar putea un client să fie ușor mai avansat, să aibă deja tehnologii în place și să te integrezi cu ceea ce există. Asta este direcția în care CERSAI se îndreaptă. Avem și pachete preconfigurate pentru clienți care nu sunt atât de avansați sau sunt departe de a fi avansați în zona de cyber, dar pentru bănci și pentru infrastructuri, ne place nouă să spunem critice, că vorbim de electricitate, vorbim de gaz, oil, vorbim de rețele medicale, aici cu siguranță trebuie să evaluăm zone de integrare cu soluțiile existente și să ridicăm practic la un alt nivel de securitate sistemul de funcționare
prin integrarea noilor tehnologii. Deci, practic, trebuie să facem o analiză și să identificăm zona de integrare nativă pentru a putea ulterior automatiza proces. Și ăsta este focusul și deschiderea noastră, să avem cât mai multe discuții cu dumneavoastră și, bineînțeles, să puteți să vă oferim cea mai bună soluție disponibilă. 2 minute. Mulțumesc. Perfect. Dacă nu aveți întrebări... Mulțumesc. Avem întrebări? Dacă nu, mergem mai departe și mai aprofundăm un pic încă o tehnologie, încă un set de tehnologii pe care le oferă Acronis. Please, Mr. Ivan, the floor is yours. Good afternoon, everyone. I'm very glad to be today in front of you, and thanks a lot to ChairSign and to Romanian Banking Institute for this opportunity. Like Mike, I also have something in common with Romania. It's called Danube. I was born on the other side of the river, next to Vidin, but my Romanian is not one of my strong skills, so unfortunately I'm the second one today to speak in English. So today I will try to cover the technology aspect of the NIS2 directive and how Acronis products could be used to fulfill the compliance required in this particular regulation. Probably you read it, but I'm the one leading the division of Acronis for professional services. So, who is Acronis? Acronis is a company founded in 2003, initially as a data protection organization. It was established in Singapore, but then further moved to Switzerland, the headquarters. In 2011, we added disaster recovery to our portfolio, and in 2017, we started actively developing cybersecurity, starting with our anti-malware and anti-ransomware active protection, moving to 8-point detection and response, to extended XDR detection and response, email security, data loss prevention, so the full portfolio needed to protect against multiple attack vectors. Thanks to these technologies, as of today, we are protecting more than 4 million devices in 750,000 customers, served by 20,000 of our partners. So most of our business, probably more than 95%, is done via partners who are acting as managed service providers or system integrators for our customers around the world. We are having active projects in more than 150 countries around the world. Thanks to this technology, only during the last year we were able to block around 200 million cybersecurity threats and 60 million email which were affected, and probably the guys who failed the education of Mike would have clicked on something which they should not, and eventually bring additional problems. So our organization is a little bit less than 2,000 people spread in more than 40 countries around the world, but the biggest offices are in Singapore, Bulgaria. Here in Romania we have more than 100 people from different departments, from R&D, from support, from sales, from product management, who are happy to work with you in a local language, of course, not like me who didn't study too many languages in a sufficient amount. So, why we are today? As Alex said, we want to support the organizations which are impacted by the NIS2 directive to comply with the requirements, but also to be protected against all the cybersecurity risks which are growing exponentially over the last years and causing a lot of losses, but not only losses, but also serious impact, which sometimes leads to impact on the life of the people, with interruption business of important organizations like hospitals, for example, or
telecom operators who are responsible to maintain some very important systems. Together with CertSign, we are working to shape a solution which is fit to the requirements of the specific business. So all the businesses, they are different. There are regulations which are stating the common requirements, but still we have 17 different sectors impacted by NIS2, and as per the expectations, it will impact more than 160,000 businesses across Europe, and also other businesses who are also working in Europe, and they need to comply with this. So one solution doesn't fit all. So we are relying that thanks to the broader portfolio of products and services of CertSign, complementing this portfolio with our cybersecurity solutions, we will be able to provide such tailored solution, especially for banks. I can say that one of my most difficult projects was in one of the Bulgarian banks, where we are protecting 600 virtual machines in 2 different data centers, so they are geo-redundant, and they wanted double redundancy. So they wanted site high availability and cross-DC geo-redundancy, which was quite a technical challenge, which is not typical, for example, for our customers from the transport industry or from the health organization. So every company has its own specifics. Therefore, we want to comply and to make them at the end secure and to maintain their successful business. What Acronis does into this aspect? Our cybersecurity solution is aligned with the National Institute for Standards and Technologies of US, and mainly with the cybersecurity framework. So we are providing centralized management, provisioning of endpoints, of workloads, with the possibility for remote management and monitoring of these devices, remote access, health monitoring, even predictive analytics when your hard drives are about to die, based on statistics collected from more than 200,000 hard drives. So we have a lot of artificial intelligence and machine learning used in our products. We are able to do detection of the devices centrally. Everything what has IP, we are identifying, we are sorting based on operating systems. We are protecting almost every type of hypervisor, operating system, multiple application level software, and we are able to do this force protection once the device is identified, and on top we are also providing vulnerability assessment. As a result of the vulnerabilities, we are doing patch management for this solution, so we are maintaining their configuration up to date. We are taking care for all the necessary aspects of the overall protection. And then we are having the tools which are needed for identification of these potential attack vectors, relying again on our homemade antivirus solution using heuristic analysis, pattern analysis, who are able to detect even unknown for the antivirus library solutions, just using the way how they behave. In addition, as I mentioned, the ransomware and anti-malware, they monitor the processes in your devices, and if they see encryption process, they start caching the unencrypted files, and once this is becoming a repetitive process, killing this process and recovering from the cache. So they are quite sophisticated, automated mechanisms, which facilitates you also as IT department managers and CIOs to take care about the overall infrastructure of your bank or other company. On top of this, as I mentioned, we have also email protection, which is checking the contents, filtering suspicious emails, suspicious attachments, and also providing this aspect of the security. In terms of response, our solution is called Endpoint Detection and Response. So it's providing the full overview of the ongoing
vectors of the accident. So it provides analysis from where the tree came, what were the impacted elements of this system. It's also providing the possibility to isolate this device with a single click, but keeping a remote access to it that you can further continue with the investigation. And also it has the option to have a forensic backup, which on top of the standard file backup is also doing dumps of the memory, and you can further analyze why exactly this issue happened, from where it came, who was the reason, and so on. In terms of recovery, as I said, the beginning of our company is data protection. So we have fully integrated solution with our backups and disaster recovery mechanisms, which are providing you the ability to recover certain files, the whole system, to have the system working in a remote location, that you can enable your most critical systems to work for a certain time until you recover the site. And it is not just the cybersecurity, it's also a natural disaster technology, because as you saw in the last 2-3 months, there were a lot of floodings in Austria, in Bosnia and Herzegovina, so countries which are around us, and then they are unoperational for a certain time. For us, one of the most, frequent using region of disaster recovery is Florida in the States. So as you know, each year for 2 months they have hurricanes. So it's unavoidable to keep their business going, that they can run their system out of our cloud and to be able to keep operational until the problem is gone. And it's very important to have all these 6 aspects covered, because once you miss any of them, it hits you bad. We had one university with around 22,000 people, which was hit by a ransomware. They were protected by us for backup, but they enabled the cybersecurity only on 10% of their devices. These devices survived, meaning they were not encrypted, but all the rest was locked, including their internet infrastructure. It took them 5 days to recover, and we were asked to download all their backups, around 100 terabytes on a physical drive. Good that we had it on site in the data center, and to bring it to them, because they were even not able to download their backups. But thanks to the backups, of course, they were recovered. This is just one example how important it is that you take care that all the aspects are covered. The other one is, for example, there were another customers who were hit by an attacker who knew their passwords, so they deleted the backups. So they not only lost their workloads, but they also lost the backups. Still, we were able to help them thanks to the immutable storage technology, so we have the possibility to enable second level of defense, that even if something is deleted, it can be kept for whatever time you decide. Minimum is 14 days, but you can keep it for years for compliance. So they were able to recover from this. So even if the bad actor was able to delete everything, still they are safe, because they are using all the broad aspects of the cybersecurity. So all this, what I'm sharing with you, is managed from a centralized console, from a single agent, and you can choose which of the features to use, but still it's a single source which provides you all in one place. So consolidation is our leading concept. We are now replacing 5 different vendors in a partner, which is reducing by half their costs. So as you can imagine, multiple vendors are bringing the need of multiple expertise of different people with different knowledge. You have to manage different contracts, and at the end it's time for you, it's efforts, it's additional people, and of course costs. So if you decide to work with us, we are able to satisfy most of the technology needs from our single product, which we are providing out of our more than 50 data centers around the world, operated by Acronis. From these data centers, we are providing also the disaster recovery, which I mentioned. They are capable also to store your data there. And of course, we have one in Romania as well, what you can use. But still, it's also possible to deploy the solution in a hybrid mode, so management on our side, all the necessary storage, disaster recovery infrastructure on your side, or fully on-prem. We are flexible from this perspective. And also another important aspect for us is the
facilitation, the way how you can handle our technology. So we understand that in these days, greenfield deployments are very rare, so we need to adapt and interwork with number of other technologies. So integration is key in this aspect to facilitate your daily business. So we have more than 200 existing built-in integrations, which you can use free of charge as part of the product with different remote management and monitoring software, professional services automation, security information event management. But if you want to do something custom or you have already in place some management tools built by you, you can reuse our open APIs to repeat any functionality available in our operational tools, in your own tools, thanks to these APIs. And that you don't think that we are the only ones who say that our solution is great. There are also some proven laboratories which were testing our software and certifying that it complies with the requirements. We were awarded 6 months ago for 100% successful detection of threats with 0 false positives from AV Labs. We are also a member of different security alliances, which are allowing us to have very good interoperability with multiple other vendors. You are also able, for example, not to use our antivirus, but to use Windows Defender together with all our capabilities. So it's proven, tested functionality, because Windows is, how to say, the most vulnerable, and many people are using already certain antiviruses, but this is fully possible because we are also in the MVI community of Microsoft, and of course we are also certified with number of international and local regulations like ISO, like for example HIPAA for medicine data, for PCI DSS, for the payment card institutions. So all this is available for you, and since the time is short, if you have questions, my colleagues who are speaking Romanian, as you can imagine, are outside. We have a table. We are ready to work with you, and if you also want to support our foundation, which is building schools around the world for countries in Africa, in Asia, and Latin America, you are also welcome to do this. You can just visit acronis.org. Thanks a lot. Thank you, Ivan. Mergem mai departe. Îl invit pe Silviu Pufan să ne prezinte tehnologiile Fortinet. Bună ziua tuturor! Mulțumim foarte mult CERT-Sign pentru oportunitatea de a vă prezenta astăzi soluțiile Fortinet. Subiectul de astăzi este legat de tehnologiile SecOps, Security Operations, și cum anume acestea ne pot ajuta să îmbunătățim securitatea infrastructurilor pe care le deservim. Dar înainte de a începe prezentarea, pentru a înțelege exact ce anume targetăm cu aceste tehnologii SecOps, unde anume le poziționăm, acesta fiind principalul scop al meu astăzi, să înțelegeți acest lucru, cum anume vă putem ajuta, am să vă dau un mic exemplu, o mică discuție între un partener și client. Clientul spunând dacă cu adevărat sunt targetat, dacă cineva vrea cu adevărat să mă compromită, va putea să o facă. Fie că e vorba de un actor statal sau de către o organizație de hacking foarte bine pusă la punct. Atacurile sunt atât de avansate și ați văzut în prezentările de astăzi, folosesc AI, machine learning. Este foarte greu să mă protejez. Și atunci clientul a spus, am să-mi investesc resursele financiare în zona de automatizare și de răspuns la incident, de backup. Am să-mi fac proceduri de backup, am să le testez așa cum testăm cu
da, exercițiile la incendiu și dacă se va produce incidentul respectiv, am să iau măsurile cât mai rapid. Argumentând, sunt, nu știu, agenții importante cu miliarde în spate care sunt compromise în urma unor atacuri cibernetice. Și istoria continuă. Într-una din zile, ce vă povestesc caz real, a avut loc atacul, echipa a restabilit imediat sistemele, lucrând toată noaptea, a doua zi, la 10:30, totul era up and running, sisteme actualizate, servere web peciuite. La ora 12, după ce au stat toată noaptea să refacă sistemele, totul era din nou jos. De ce? Pentru că clientul respectiv n-a avut capabilitatea să înțeleagă ce anume s-a întâmplat, n-a știut pe unde nu mai a avut loc atacul și, în final, sistemele au fost timp de 3 săptămâni down, iar business-ul în final compromis. Ce a lipsit în toată povestea asta? Faptul că, de multe ori, investițiile în cyber security se fac în tool-uri de procompromitere. Dar dacă are loc atacul, da? Nu când, adică știți discuția apropo, dacă și când, da? Trebuie să ne gândim, da, va avea loc atacul, avem capabilitatea de a răspunde? Asta este principalul, uneori, mindset. Încercăm să investim în tool-uri de protecție, care, inevitabil, la un moment dat, s-ar putea să nu ne asigure securitatea. Cum anume procedăm dacă a avut loc incidentul? Ori tehnologiile acestea SecOps, echipamentele și soluțiile din portofoliul SecOps se ocupă de această etapă, post-compromitere. Da? Adică, dacă avem 10 lei buget pentru cyber security, investim 5 lei în protecție, blocare, dar trebuie să avem un buget care să ne asigure vizibilitate, să înțelegem ce anume s-a întâmplat, cum anume putem răspunde cât mai rapid la incident, astfel încât să nu fim afectați. Problema fiind nu dacă, ci când anume. Deci trebuie să fim pregătiți pentru asta. Iar așa, într-o notă personală, de obicei nu fac în prezentări, cineva apropiat, de aproape de 70 de ani, și la pensie, nu din România, din afara țării, mă sună și îmi spune: am fost sunat de la bancă, au fost atacați și nu pot utiliza sistemul, nu pot accesa contul și banii nu sunt disponibili. Știu că lucrez în cyber security, ce fac, cum fac. Ok. Primul lucru pe care am făcut, am spus, ok, trebuie să știi, ne lucrând în IT, neavând de experiență, am spus, băncile în general au sisteme de backup. Nu e o problemă de disponibilitate, sistemele vor fi restaurate și ar trebui să stai liniștită. Așa a și fost. Banca a putut restaura sisteme, toate au fost puse în funcțiune din nou și lucrurile s-au rezolvat. Dar pentru asta avem nevoie de astfel de tool-uri. Deci mesajul meu pentru astăzi: dacă avem bani de investit în cyber security, pentru că trebuie să ne protejăm sistemele, să avem acest mindset că trebuie să putem înțelege ce anume s-a întâmplat. Dacă nu, nu vom putea restaura sistemele. Deci avem nevoie de vizibilitate. Ori SecOps, ca gamă de produse, ca terminologie înseamnă Security Operations, asta înseamnă că e nevoie să avem o parte operațională în răspunsul la incidente. Dacă eliminăm o factură în firmă, știm exact care e procesul, să facem o plată, da? Avem de urmat niște pași. Întrebarea se pune către dumneavoastră: ce faceți dacă mâine vă sună în companie un coleg și spune datele sunt criptate, avem un atac ransomware? Aveți o procedură? Puteți răspunde la acest incident? Puteți restabili sistemul? Funcționalitățile, pentru că, repet, se întâmplă unor agenții care au în spate miliarde de dolari și aceste lucruri trebuie se vor întâmpla și trebuie să avem acest mindset. Trebuie să ne asumăm că se va întâmpla și trebuie să înțelegem cum anume răspundem. Deci, trebuie să vă gândiți că vă puteți afla în acest scenariu și trebuie să aveți în spate o procedură operațională. Deci, securitatea trebuie operaționalizată. Pentru a operaționaliza securitatea, avem nevoie de un Security Operations Center, avem nevoie de
tool-uri, avem nevoie de oameni și de procese. Degeaba investim bani în echipamente dacă nu avem procese. Și degeaba avem și echipamente și procese dacă nu avem oameni care să opereze tool-urile respective, care să urmărească procesele respective. Și atunci, dacă